Știai că pe 23 iulie 1914 Europa a intrat pe un drum fără întoarcere? În acea zi, Austria-Ungaria a trimis un ultimatum dur Serbiei, ca răspuns la asasinarea arhiducelui Franz Ferdinand cu doar o lună înainte la Sarajevo. Ultimatumul avea 10 puncte, printre care și cerința ca autoritățile austriece să participe la ancheta de pe teritoriul sârb, adică ne lăsați să investigăm noi în țara voastră. Serbia a acceptat majoritatea cerințelor, dar a refuzat punctele care încălcau suveranitatea națională. Austria voia un conflict, Serbia a negociat, dar nu a fost suficient. 5 zile mai târziu, pe 28 iulie, Austria declară război Serbiei. În doar câteva zile, marile puteri ale lumii se alătură conflictului, una câte una. Germania sprijină Austria, Rusia intră de partea Serbiei, Franța sprijină Rusia, Germania atacă Franța prin Belgia. Marea Britanie intervine, primul război mondial începe. Peste 70 de milioane de soldați, milioane de morți, imperii prăbușite, o lume schimbată pentru totdeauna, totul dintr-un ultimatum trimis pe 23 iulie. Istoria nu uită. Tu știai asta?